Deși s-a desprimăvărat, iată că piața muncii refuză să se dezghețe, ba dimpotrivă se află în ușor regres față de săptămâna anterioară. Pentru săptămâna în curs, agențiile locale de ocupare a forței de muncă au scos un număr de 513 locuri de muncă față de 517 săptămâna trecută. Pentru Roman și zona, oferta este de 155 de joburi față de 160 săptămâna trecută. Agenții economice au comunicat la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă un număr de 513 locuri de muncă vacante. Cele mai multe rămân la Piatra Neamț, număr de 266, urmate de locurile de muncă din zona Roman, un număr de 155, iar cele mai puține sunt pe zona Târgu Neamț, adică 92 de locuri de muncă vacante. Pentru zona Roman, preponderente sunt locurile de muncă din domeniul industriei, cu cele din industria textilă, atât pentru cei calificați cât și pentru cei necalificați. După care sunt cele mai multe locuri de muncă în domeniul construcțiilor, agriculturii și silviculturii, pentru că acum este momentul când aceste activități sezoniere încep să se deruleze. Și în domeniul comerțului și serviciilor sunt pentru această săptămână doar 32 de locuri de muncă. Conducerea Agenției Județene de Ocupare a Forței de Muncă speră ca oferta să fie mai bogată la Bursa Generală a Locurilor de Muncă, ce se va organiza vineri 7 aprilie în cele trei zone ale județului, Piatra Neamț, Roman și Târgu Neamț, când cei doritori să-și găsească un loc de muncă în mediul privat vor avea de studiat mai multe oferte.